Că Hristos a înviat, nimeni să nu fie necredincios, că s-a arătat Mariei, apoi a fost văzut de cei ce au extasat și tăinuitorilor iarăși. S-a arătat șezând cei 11, pe care trimițându-i să boteze, la ceruri s-a înălțat, de unde s-a pogorât, întărind propovăduirea cu mulțime de semne. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Soarele cela ce ai răsărit, ca un mire din cămară, din mormânt astăzi și iadul s-a îngrădat, și moartea o ai stricat pentru rugăciunile celeia ce te-a născut. Lumină trimite-ne nouă, lumină care luminează inimile și sufletele, lumină care îndreptează pe toți să umble în cărările poruncilor tale și